Deja e dimineață. Ar trebui să o trezesc pe sora mea. Soră! Soră! Ce e, Maria? Păi haide, că întârzi. Vai, ok. Haide mai repede. Am terminat. Și eu. Haide repede înainte să întârziem, soră. Ai dreptate, Maia. Ți-e foame? Stai, dar părinții noștri unde sunt? Maia, iară sunt la muncă. S-a dus pe nu știu ce vacanță să lucreze. Ei mereu lucrează, niciodată nu iau o pauză, mereu vreau bani. Dar în fine, da, mi-e foame. Ok, dar ce vrei să mănânci? Păi aș mânca un sandwich, că mi-e poftă de aseară. Tu ce mănânci? Păi și eu mănânc un sandwich, Maia. Hai că fac la amândouă. Vrei să-ți dau sandwich cu lapte, cu ceva? Nu, lasă, sunt bine. Cu apă, o să beau. În sfârșit, am terminat și eu. Chiar aș lua puțin din sandwich. Mamă, ce bun e. Hai să-i dau și lui Maia. Mersi. Haide să mergem, Maia. O altă zi de muncă. Ți-ai luat ghiozdanul? Cred că da, nu știu. Păi, du-te și caută-l, Maia. Hai, du-te, repede, repede. Gata. Bine, haide. Pa, Maria. Pa, Maia, să ai o zi plăcută. Și tu la fel. Stai un pic, la ce oră te iau? La 12 sau la... Da, la 12. Ok. Trebuie să mă uit la muncă. Când s-o mai întoarce mami și tati? La ora 12. Tu. Alo, Maria, ajungi să mă iei? Da, ajung, dar o să cam întârzi. Stai acolo, da? Ok, Maria. Intră, fetiță. Cine ești tu? Sunt verișorul mama ta. Dar nu te cunosc. Nu mai ai cum să mă știi, fetiță. Au trecut 7 ani de când te-am întâlnit. Bine. Da, sora mea știe? Da, drăguța mea, hai, intră odată. Dar tot nu te cunosc. Cum te cheamă? Am zis să intri. Bine, intru. Unde suntem? Cât de naivă poți să fii, copilașule. Stai, tu nu ești verișorul la mama mea? Nu, sunt dușmanul ei. Vai, nu! Cât de naiv a putut să fiu!
Lăsați-mă! Mami! Doamne, cât de naivă pot să fiu! Mami! Copilule, mă calci pe nervi. Deci o singură dată, dacă mai scoți un sunet, nu știu ce-ți fac. Deci o singură dată, dacă mai scoți un sunet. Doamne, nu mai pot să vorbesc. Nu trebuie să am încredere în omul ăsta. Soră, unde ești? Copilule, mă calci pe fire, nu mai lăsa fără nicio opțiune. Simt ceva. Ce simți? Nervii mei pe care tu îi calci acum? Nu, altceva. Crezi că fac glume? Am venit. Nu o să te mai atingi de sora mea. Au! Haide, Maia. Îmi pare rău, Maria. N-are nimic. Vreau să fiu mai atentă data viitoare. Haide, Maia. Bine, îmi pare foarte rău, Maria. Ți-am mai zis, n-are nimica. Ceea ce contează este că ești bine. Mă bucur că măcar ești cu mine. Dacă afla mami și tati, oricum, nu le importează de mine sau de tine. Mai mult eu fac treabă prin casă. Mulțumesc că ați vizionat acest video.